Domnul să fie lăudat și mai mult decât atât să și găsim motivele și să le avem pe buzele noastre când îl lăudăm pe Dumnezeu, pentru că Dumnezeu merită toată slava și cinstea în absolut toate lucrurile. Și în dimineața aceasta aș vrea să ne închinăm și cu cuvântul Lui. Am vrea ca să fim cumva credincioși cuvântului Lui Dumnezeu și să căutăm să ne expunem la El într-un mod în care să-L onorăm pe Dumnezeu, într-un mod în care să vedem ce vrea să ne spună Dumnezeu. E o mare provocare pentru un predicator ca atunci când va veni în fața unor oameni să găsească un subiect care să fie și relevant și în același timp și credincios intenției lui Dumnezeu. Dimineața aceasta o să-ți o pui puțin pe Scriptură, dar eu zic că o să o facem cumva contextual, adică nu e o predică exegetică, adică care scoate un pasaj, dintr-un pasaj o anumită idee, ci e una tematică. Vreau ca în dimineața aceasta să ne concentrăm privirea pe o idee care parcurge toată această predică, o idee pe care eu am numit-o călătoria spre acasă. Călătoria spre acasă. Cred că vă dați seama cam pe unde vreau să ajung din capul locului, ceea ce înseamnă că este oarecum o predică nu inductivă, ci deductivă. Deja plecăm de la idee și încercăm să o construim. Dar ideea pe care vreau să o transmit este că vreau să vă încurajez la a vedea viața aceasta ca fiind o călătorie nu în jurul casei, ci spre acasă. Ceea ce înseamnă că noi încă nu suntem acasă. Ceea ce trebuie să înțelegem noi în viața de creștini este că noi suntem pe un tărâm care nu este acasă încă. Eu cred că Scriptura este destul de clară când ne spune că acest pământ va fi înnoit și atunci va fi acasă. Până atunci nu este acasă. Și eu cred că Dumnezeu în providența Lui ne-a sincronizat așa pe mine și pe fratele Iulian ca să vorbim despre niște subiecte care sunt înrudite. Ținta mea este ca să ațintesc privirea spre cer, privirile noastre spre cer, cu scopul ca viața noastră să fie îmbibată de principiile cerului, pentru ca viața noastră să fie într-un anumit fel, într-un anumit mod. Vedeți, există două extreme legate de perspectiva pe care eu vreau să vă prezint. Există două extreme. Una în care oamenii se concentrează așa de mult pe acasă încât se spune că nu mai sunt buni de nimic pe pământul ăsta. Da? Adică efectiv fac umbră pământului degeaba. Nu se implică în lucrări poate sociale, nu se implică, știu și eu, în descoperiri științifice, nu se implică în să planteze un copac. De ce? Ei așteaptă ziua aceea. Vedeți, un gând bun înțeles greșit. Sunt alții care invers. Au uitat total de cer și se ocupă atât de mult de lucrurile acestea încât efectiv te uiți la ei și spui, mă, dar oamenii ăștia sunt creștini? Își strâng averi, își strâng tot felul de lucruri și poate și prin mijloace incorecte. Și stai și te gândești, oare ei chiar se gândesc la acasă? Sau ei gândesc că ăsta este acasa lor? Vedeți? Sunt două extreme. Și nu mă voi adresa uneia într-un mod particular, ci voi căuta ca cumva să dăm la o parte extremele, să ne concentrăm pe ce contează cu adevărat. Și vreau ca la sfârșit să putem să înțelegem cumva cam cum ar trebui să arate o călătorie după voia lui Dumnezeu. Pentru că, așa cum spune și Scriptura, spunea despre eroii credinței din Evrei, capitolul 11, că erau într-o călătorie spre patria cerească. Au văzut-o de departe și au salutat-o, dar patria aceea pentru ei era scopul. Până și Avram, dacă să ne gândim, era un pelerin, mergând din loc în loc și încă neintrând cu adevărat în țara promisă, dacă vă dați seama că până la urmă lui s-a promis că poporul care va ieși din el va sta 400 de ani, vor sta robi în Egipt. Și el încă, cum să zic, nici nu puteam să spună că are un popor, era o familie destul de mare. Deci el știa că are o promisiune, dar el privea spre patria aceea, al cărui meșter zidar, spune Scriptura, este Dumnezeu. Călătoria spre acasă. Știți? Acum este perioada aceasta concediilor în care ne punem bagajele în mașină și căutăm să mergem ba la munte, ba la mare. Și în timpul anului căutăm să ne gândim la concedii, unde să ne-l facem, cum să fie mai bine, sau în așa fel încât să putem să ajungem unde ne place, să ne destindem, să ne simțim bine, pentru a ne reîncărca bateriile și a putea fi bun de ceva după aceea. Deci vedem că noi ne facem din concediile acestea un scop în sine, nu? Vreau să mă duc nu știu unde și acolo îmi pun bani deoparte înainte pentru a putea să mă duc să îmi fac un concediu plăcut. De fiecare dată când facem așa, mi-aduc aminte, de fiecare dată când împachetăm ca să ne punem în mașină toate catrafusele, să ne ducem în zona unde vrem să mergem, ba la munte, ba la mare, știu că primul lucru la care mă gândesc, sau mai bine zis, da, primul, nu e chiar singur, dar în orice caz, ținta mea este să ajung cât mai repede acolo.
Eu personal sunt făcut așa și am feedback și din partea altora că bărbații sunt de obicei cam în stilul ăsta, adică ceva de genul, domnule, hai să nu mai pierdem timpul pe drum cu prea multe chestii, cât mai puține pauze, dăm drumul înainte să ajungem acolo. Da? În schimb, soția mai oprește un pic pe dreapta, mai facem și noi, mai luăm un pic de aer, mai nu știu ce, mai, da? Și facem și compromisul ăsta, dar deși, cum să zic eu, un fel de negociere. Da? Deci vedem că unora ne place să ajungem mai repede la destinație, iar altora ne place să ne bucurăm de călătorie, nu? Și am dat seama că până la urmă sunt cam bleg, adică, dacă tot merg, de ce să nu mă bucur și de drum, nu? Numai acolo, deci stau așa cap compas, nu mai trăiesc momentul acesta. Și eu mă văd mai degrabă pe ideea aceasta de, Doamne, fă să treacă timpul ăsta mai repede, să ajung în glorie mai repede. Că m-am săturat de atâta păcat, m-am săturat de atâta, cum așa, schimbă-mă și pe mine odată ca să nu mai trebuiască să mai, nu? Simți cumva frustrarea asta și cam cumva dai să sări etapele, să le arzi pe astea pe pământ. Și ești tentat cumva să faci cam ceea ce ești predispus să faci. Sunt alte persoane care în același timp se bucură de călătoria aceasta, dar există riscul, și cum am spus mai devreme, există riscul de a pierde din vedere destinația. La un moment dat, atât de multe pierzi, știți cum e, cum sunt copiii mici. Dacă îl trimiți să-ți ia ceva de la o distanță oarecare, dacă ceva îl distrage de la drum sau așa, îl vezi că se duce acolo și după aceea îl întrebă, dar mai vii odată? El a plecat, el în lumea aia lui. Nu mai zic că și oamenii mari pot face lucrul acesta, dar de obicei copiii fac lucrul ăsta. Sunt foarte repede distrași de una și de alta și au uitat că ei de fapt erau în drum spre ceva. Știți? Când nu ai un scop, călătoria este improprie, pentru că călătoria presupune că virgulă, călătorești spre ceva. Când ai doar un scop și drumul până acolo este un calvar, eu cred că, într-un fel, nu poți să spui că e o călătorie. Nu? Adică, noi suntem aici pe acest pământ, avem câte un pic din ambele. Avem câte un pic din ambele. Călătoria aceasta spre patria cerească a început la toți, poate într-o zi, poate într-o perioadă, pentru că sunt unii care nu pot să delimiteze clar atunci când s-au născut din nou, cum sunt eu. Deși eu știu când am zis, da, îl accept pe Domnul Iisus Hristos, pot să spun că au existat încă lucruri care mă țineau pe loc și nu pot să spun că ăla a fost momentul. Da? Nu merg pe ideea aceasta, nu văd în Scriptură specific că există o astfel de chestie, există momentul respectiv, dar analizându-mă îmi dau seama că a fost un proces. Dar această călătorie, că începe cu un punct fix, vizibil, sau unul mai puțin vizibil, ea începe cu entuziasm. Bineînțeles că începe cu entuziasm după ce există pocăință, pentru că noi știm că atunci când începe o călătorie de genul acesta, adică atunci când ești născut din nou, sunt două lucruri care se întâmplă, anume pocăința și credința, sau credința și pocăința. Ori pocăința presupune lacrimi, presupune oarecare tristețe. Dar faptul că există vestea bună a iertării în Hristos îți ia povara și te face să fii eliberat și să fii bucuros de noua ta călătorie. Vedeți? Toate adevăratele convertiri încep cu entuziasm. Toate adevăratele convertiri încep cu entuziasm. Uite, de exemplu, în Fapte, capitolul 8, de la versetul 39, și voi da citire din versiunea Noua Traducere, spune, când au ieșit din apă, Duhul Domnului l-a răpit pe Filip, astfel că eunucul nu l-a mai văzut și și-a continuat drumul bucuros. Eunucul, sau famenul etiopian, cum este în versiunea Cornescu, a auzit Evanghelia, a fost născut din nou pentru că el a spus, vreau să știu, vreau să cunosc, a fost botezat și el și-a continuat drumul bucuros, pentru că până atunci era foarte încruntat. Despre cine vorbește omul ăsta aici? Nu înțeleg dacă nu-mi explică cineva. Și atunci, acel moment pentru el a fost un moment al, înțeleg. Da? Și drumul de acolo înspre destinația lui, unde trebuia să ajungă probabil în Etiopia, bănuiesc, a fost un drum al bucuriei. Un drum bucuros. Nu trebuie să aduc un argument biblic pentru un lucru pe care poate toți l-am experimentat. Nu? Adică toți atunci când am întors la Dumnezeu am avut acel moment al bucuriei. Vă spun că eu personal am dat într-o extremă. Vedeam lucrurile din jur, exact asta e problema. Vedeam lucrurile din jur inutile sau mă încurcă. Și faptul că stai să te uiți la televizor să vezi o știre mi se părea pierdere de timp.
mi se păreau lucrurile pe care le făceam de zi cu zi, mi se păreau că în lumina adevărului și în lumina ceea ce am descoperit, lucrurile astea nu merită trăite. Trebuie să faci lucruri cu adevărat importante. Mi se părea că trebuie, domnule, schimbăm lumea asta, să o schimbăm cu totul, domnule, că e stricată toată și s-au pus lucrurile total diferite. Și, efectiv, eram debusolat. Atât de bucuros eram de cer, încât chiar că nu eram bun de nimic pentru pământul ăsta. Vedeți că bucuria, de început, este o bucurie dintr-un entuziasm poate mai puțin înțelept. Da? Un entuziasm care nu se manifestă chiar foarte, foarte, foarte bine dozat în înțelepciune. Dar vedem că Scriptura ne vorbește despre astfel de experiențe și ne mai spune ceva. De exemplu, există în Apocalipsa, capitolul 2, de la 4 la 5, ni se spune că Domnul Iisus spune unele între biserici: dar ce am împotriva ta este că ți-ai pierdut sau ți-ai părăsit dragostea dintâi. Dragostea dintâi. Adu-ți aminte de unde ai căzut, pocăiește-te și fă faptele dintâi. Dacă nu, voi veni la tine și îți voi muta sfeșnicul de la locul lui dacă nu te pocăiești. Există un avertisment legat de faptul că nu mai e acea bucurie care este strâns legată cu pocăința și credința. Dragostea dintâi legată direct de pocăință și credință. Deci vedem că Biblia pune foarte mare accent pe acest moment al bucuriei, al întâlnirii cu vestea cea bună, care, conform Scripturii, există o oarecare pretenție de a fi continuată în viața de creștină. Nu? Aproape că este ilogic ca o veste bună, da, să devină o veste oarecare doar pentru că ne-am obișnuit cu ea. De-aia și în momentul acesta al cinei încearcă să ne aducă aminte de, sau ne aduce aminte de faptul că în jertfa Domnului Iisus Hristos este la fel de valabilă și la fel de valoroasă, indiferent de sentimentele noastre. Indiferent dacă suntem uituci sau nu. Dumnezeu știe lucrul acesta și caută să ne readucă aminte prin astfel de metode. Cuvântul Lui Dumnezeu este stabilit, este statornic și nu se va schimba niciodată datorită faptului că Dumnezeu a hotărât ca toate generațiile de creștini să beneficieze de același adevăr, care nu se schimbă niciodată. Și atunci când noi suntem transformați odată, suntem chemați la a rămâne transformați și poate la fel de entuziași, numai că noi știm că lucrurile nu sunt chiar așa. Pentru că avem încă firea pământească, dar totdeauna călătoria începe cu entuziasm. Totdeauna călătoria începe cu entuziasm. Vestea bună aduce bucurie, nici de cum nu aduce tristețe. Sau nu aduce întristare în sensul că ea aduce, ci ea vorbește despre o întristare prefăcută în bucurie. Deci primul lucru este că această călătorie începe cu entuziasm. Nu mai insist, toți am experimentat lucrul acesta care este în copiii lui Dumnezeu, dar de acolo plecăm. Dar ce se întâmplă pe parcurs? Se pare că începem să ne schimonosim fețele, să ne mai supărăm, începem să luăm, să mai spunea cineva: dom'le, noi nu mai facem riduri aici. Începem să facem aici. Și e rău, e trist. E trist. Noi creștini ar trebui să fim foarte ridați în zona asta. Și aici fruntea să ne fie senină. Cred că înțelegeți că este o figură de stil, pentru că nu te mulțumesc frumos pentru zâmbetele largi și calde, dar suntem foarte tentați de ne încrunta tocmai ca și ceilalți oameni. Și să știți ceva, că de obicei fața exprimă în mare parte cam ceea ce este în interior. Da? De aceea, supărarea din exterior este o supărare care arată că ceva s-a schimbat între noi. În noi. Între timp, voiam să spun. S-a schimbat ceva în noi. Câteodată călătoria este dificilă și periculoasă. Al doilea lucru pe care vreau să vi-l spun. Câteodată călătoria este dificilă și periculoasă. O călătorie plăcută poate să întâmpine și, știu și eu, de exemplu, când mă gândesc la când mergem cu mașina în concediu, mergem cu mașina în concediu, se mai întâmplă câte o pană de cauciuc, mai știu și eu, ai probleme cu uleiul, poate mai rămâne și cu pana aceea deșteptului. Deci, cumva apar probleme. Ce faci atunci? Ce faci? Nu mai promite Dumnezeu că de fapt te va duce la destinație? Sau este o încercare prin care tu ești testat să vezi în ce spui încredere, cum am văzut și în dimineața aceasta? Da? Câteodată călătoria este dificilă și periculoasă. Și mulți vedem lucrul acesta, această dificultate a călătoriei ca fiind o problemă în sine. Poate că ne întunecă chiar și destinația. Nu mai merită să mai mergi la destinația aceea pentru că sunt prea multe hățișuri, prea mult, stufăriși prin care trebuie să treci, aproape că te descurajează de a merge mai departe. Poate unii și pierd calea. Vedem foarte multe avertismente, mai ales în Predica de pe munte, când Domnul Iisus spune despre 4 feluri de pământ în care cade. Unii sunt entuziaști la început, după care alții își pierd. Adică
Unii își pierd entuziasmul datorită faptului că n-au avut loc ca să-și facă rădăcină acea sămânță. Asta mi-aduce aminte de o glumă pe care vreau să vă spun și care mi se pare foarte, foarte faină și cred că merge în momentul acesta. Când oamenii văd din cer, văd un cer noros. Văd un cer poate cu nori negri. Nu? Furtunos. Mi-aduce aminte de o glumă, cum că erau doi prieteni și unul dintre ei era medic și celălalt, din păcate, a ajuns să aibă probleme serioase de sănătate, a ajuns în spital, iar ei fiind prieteni mai vorbeau, mai venea medicul la el și spunea ce mai faci prieteni și așa. La un moment dat, discutând una cu alta, ce măi, poate cine știe, văd că sunt în vârstă, zice, poate ajung la Domnul, zice, dar mă întreb că mie mi-a plăcut foarte mult baseball-ul, oare îmi cer să juca baseball? Între prieteni vorbe și așa. Și, băi, nu știu, da, vom vedea, zice doctorul. Și după câtva timp, câteva zile, vine cu o față supărată prietenul lui doctorul la prietenul pacient și spune, măi, prietene, am două vești. O veste bună și una rea. Cu ce să încep? Aole, mai speriat, zi o paie bună. Măi, am vorbit cu John MacArthur și mi-a zis că se joacă baseball, în cer este baseball, se joacă baseball, deci e foarte, e chiar competiție acolo, deci în cer se joacă baseball. Și, ce fain! Și vestea proastă? Mâine ai meci. Da? Vedem că ea era vestea proastă că mâine are meci, înțelegeți? Vestea proastă era că ajunge la Domnul, nu? Câți dintre noi poate nu avem această perspectivă a faptului că a muri nu e chiar un câștig, cum spune Pavel, ci o pagubă, nu? Am auzit de foarte multe cazuri de creștini care se agățau cu ghearele de ultimele, cum să zic eu, zvâgnituri de viață la o vârstă înaintată pe patul de spital, spunând, Doamne, te rog, mai dăm câteva zile de trăit. În chinurile acelea! Și stai și mă gândeam, care este speranța lor? Poate că îmi convine că vorba aia, poate sunt sănătos și îmi permit să judec pe unul și pe altul. Dar chiar și așa, de ce ți-ai mai dori? Când am și mărturia unor altor oameni pe care nu înțeleg, care nu s-au împăcat cu Dumnezeu și spun, de m-ar lua odată Dumnezeu că m-am săturat de zilele astea așa și de chinurile astea. Oameni care nu s-au împăcat cu Dumnezeu. Oameni câteodată pot face și pot gândi lucruri care nu le poți înțelege, care n-au logică. De aceea, câteodată călătoria spre cer este dificilă și periculoasă în așa fel încât chiar poți să pierzi din vedere gloria cerului. Și să-ți se pară că dacă vei ajunge să mori este un lucru rău. În Matei 7, de la capitolul 7, la versetele 13 și 14, ni se spune, intrați pe poarta cea îngustă, căci largă este poarta, lată este calea care duce la pieire și mulți sunt cei care intră pe ea. Dar îngustă este poarta, strâmtă este calea care duce la viață și puțini sunt cei ce o găsesc. Noi acum nu ne ocupăm de câți așa, dar ideea este că există o cale îngustă și o cale lată. Și acolo spune că există o cale care duce la pieire. Pieire însemnând de la distanțare de prezența lui Dumnezeu binecuvântată. Și îngustă și mică este calea care duce la viață. De ce? Pentru că e plină de, v-am spus, dificultăți și este foarte periculoasă. De ce? Nu mai ai privilegiile de a avea poate respectul celor din lume. Din contră, după ce că poate ai fost poate un ei ca nimeni până acum și mai mult. De ce? Pentru că până la urmă vor găsi un motiv în plus ca să te ia peste picior și datorită faptului că lumea din jurul nostru e mai puțin creștină decât am crezut noi sau poate am vrea. De aceea, această călătorie este dificilă și periculoasă. Și ceea ce este trist este că multe evanghelii multe evanghelii false vorbesc despre promisiuni pe care Dumnezeu nu le face legat de Evanghelie. Viața aceasta Dumnezeu vrea ca să fii plin de succes, vrea ca prin cuvintele tale să îți creezi realitatea din jurul tău. Dacă există suferință și există probleme în viața ta, este datorită faptului că nu ai credință. Mă întreb, oare ce ar zice Domnul Iisus Hristos când El a suferit atâta? Oare ce ar spune Pavel când El a suferit atâta legat de această așa zisă Evanghelie? Ce ar zice? Oare mai eram în voia lui Dumnezeu când m-au aruncat ăștia afara cetății crezând că sunt mort? Oare mai eram aprobat de Dumnezeu? Nu. Pavel n-a spus așa. S-a ridicat mai departe și a mers în următoarea cetate și a spus Evanghelia. De ce? Pentru că era reprobat? Nu.
Dumnezeu l-a înștiințat că din cetate în cetate va avea parte de prigoană. Ceea ce înseamnă că ești în voia lui Dumnezeu atunci când suferi pentru numele Lui. Da? De aceea e foarte important să înțelegem că noi suntem chemați nu la confort aici. Confortul va fi dincolo. Asta este logica Evangheliei. Aici suntem chemați la muncă, o muncă plăcută pentru că muncim împreună cu Domnul. Un al treilea lucru, pe parcurs avem tendința de a ne întoarce unul împotriva celuilalt. Dragii mei, noi suntem creștini, cu toții. Eu zic că da. Hai să zicem că suntem cu toții creștini, da? Suntem perfecți. În afară de mine nu cred că mai e cineva, nu? Da? Avem cât 2 perfecți aici, da? Deci, avem bubele noastre. Ce se poate întâmpla între 2, 3, 4, 5 imperfecți, da? Pot ei să facă ceva perfect? Suntem împreună pe un drum, într-o călătorie. Și fiecare avem asperitățile noastre. Și gândiți-vă la următorul lucru. Cea mai la îndemână ilustrație îmi vine din căsătorie. Păi când te căsătorești cu persoana pe care o iubești. Ții la ea, înțelegeți toate chestiile astea, da? Și după ce te căsătorești, nu? Vine bonusul. Partea pe care nu o știai. Și anume, da, văd că ai colțuri mai multe decât m-am imaginat. Bineînțeles că dragostea are, știu și eu, ochelarea aceea roz, în care vezi toate lucrurile roz, după care începi să se întunece și să vezi lucruri pe care nu le-ai văzut până atunci. Și Dumnezeu spune, dar stai puțin, tu nu te-ai văzut încă pe tine. Că dacă te-ai vedea pe tine, sau mai bine zis, cum te vede celălalt pe tine, ai spune că ai har. Da? Înțelegeți? Dacă ilustrația aceasta merge, păi și noi între noi suntem tentați de a ne binecuvânta în felul în care nu ne-am gândit, da? Pe parcurs, ne spune Scriptura, avem tendința de a ne întoarce unul împotriva celuilalt, de a fi în continuare imaturi, de a fi în continuare egoiști. Uitați, în Efeseni 4:31 spune așa: orice amărăciune, furie, mânie, țipăt și blasfemie să piară dintre voi împreună cu orice răutate. De ce spune Pavel Efesenilor? De ce le spune lucrul acesta? Pentru că acolo e posibil să fie astfel de lucruri sau există riscul să fie. Acolo când te gândești că dacă oamenii perfecți, cum spune în 1 Corinteni, nu, că dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Pum! A apărut făptura nouă. Cu ce se întâmplă cu câteva făpturi noi care se întâlnesc? Fac lucruri noi. Care n-au mai fost făcute. Lucruri perfecte, nu? Le aștepta la lucrul acesta. Dar faptele spun altceva. Că acea făptură nouă se referă la ce? La a fi născut din nou, a o viață nouă și a avea înclinații diferite. Dar mai avem și o fire pământească. Ce facem cu asta? Tare mult am vrea să scăpăm de ea. Dar nu prea merge. Până la glorificare, tragem de ea ca de un hoit după noi. Orice astfel de lucruri să dispară din mijlocul vostru. De ce? Pentru că ele sunt. Sau ele pot fi. Și e bine să le conștientizați. În Filipeni, capitolul 2, de la 14 la 15, spune: faceți toate lucrurile fără nemulțumiri și fără dispute, ca să fiți fără vină și curați, copii ai lui Dumnezeu, fără cusur în mijlocul unei generații corupte și pervertite, în care străluciți ca niște lumini în lume, da? Deci toate lucrurile fără nemulțumiri și fără dispute. Există riscul acesta de a disputa, există riscul acesta de a deveni egoist în ambiții, de a călca peste cadavre. Există lucruri, data trecută, mai țineți minte, am spus despre această perspectivă a lucrurilor elementare ale vieții acesteia, da? Lucrurile elementare ale vieții acesteia care trebuie date la o parte dacă nu sunt conforme cu Hristos, care încă au inerția lor în viața noastră, da? Firea pământească își cere taxa ei de simbria, da? Deci ea va fi acolo. Nu vom putea scăpa. Noi trebuie să o omorâm. Noi trebuie să o anihilăm. E o luptă. E adevărat că atunci când te gândești la lucrul acesta, parcă îți dorești mai repede să ajungi acasă. Destinația îți pare mai de dorit. Mai în Galateni, capitolul 5 cu 15 spune: dar dacă vă mușcați și vă mâncați unii pe alții, aveți grijă să nu fiți distruși unii de alții. Eu văd aici un pic de ironie. Ceva de genul: dacă vă mâncați și vă mușcați, încercați să o faceți în așa fel că să nu fiți distruși unii de alții. Nu? Nu spune Pavel asta. Deci așa, aveți grijă ca să o faceți în așa fel încât să nu fiți distruși, da? Faceți-o așa, nu spune așa. E o ironie aici. Voi cum o să face dacă vă mușcați și vă mâncați unii pe alții? Ia încercați voi să nu fiți distruși. Nu puteți, pentru că asta duce spre direcția aceea. Există riscul acesta ca diavolul să bage
zâzanie, să bage supărarea în trupul lui Hristos. Există și întotdeauna a fost și întotdeauna va fi lucrul acesta. Dragii mei, să fim atenți la lucrurile acestea. Să fim atenți la faptul că însăși firea noastră este predispusă la astfel de lucruri egoiste și mai există cineva care este interesat direct de lucrul acesta și nu Dumnezeu, da? Pe timpul călătoriei este foarte ușor să fii distras. Este foarte ușor să fii distras. Atâtea pit stopuri, atâtea stopuri la, știu și eu, să facem o pauză pe aici, facem o pauză pe acolo și așa mai departe, încât la un moment dat zici, bă, dai să facem o pauză aici puțin mai lungă și îți faci și casă, îți pui și gard, aștepți mai vin și vecini pe lângă tine și începi să-ți faci tu acolo comunitatea ta. Da? Începi să te atașezi de pauza aia. Da? Și ești distras că tu ești într-o călătorie. Și începi să te bagi în datorii și începi să-ți faci tot felul de imperii financiare și de nu știu de care. Că sunt foarte mulți creștini care au posibilități, sau mai bine zis, când n-au avut posibilități și erau creștini adevărați, erau oameni ok, oameni cum se cade. Când au început să simtă mirosul acesta al succesului, au început să se schimbe, că nu mai au timp de creștinismul normal. Eu acum am intrat în faza a doua a creștinismului. Creștinismul la care se face la FF. Că nu avem timp. Și atunci, aceste pauze ne deturnează de la destinația noastră. Aceste pauze sunt făcute tocmai pentru a ne face destinația mai frumoasă, când a face călătoria mai plăcută, mai de dorit. Înțelegeți? Nu să ne oprim acolo și să campăm pe veșnicie. Că nu se va întâmpla lucrul acesta. Noi suntem asigurați că acest pământ se va duce. În Matei 16, la 24 la 26 spune: atunci Iisus le-a zis ucenicilor săi: dacă vrea cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să mă urmeze. Căci oricine vrea să-și salveze viața o va pierde, dar cel ce își pierde viața de dragul meu o va găsi. Într-adevăr, la ce i-ar folosi un om să câștige întreaga lume dacă și-ar pierde sufletul? Sau ce va da un om în schimbul sufletului său? Iarăși, dacă vedem în ce spune Domnul Iisus Hristos aici, dacă analizăm cu adevărat ceea ce spune acest pasaj, vom vedea că pare o contradicție. Dacă vrea cineva să vină după mine, să se lepede de sine. Dacă eu vreau ceva, eu vreau altceva decât vreau eu? Eu vreau binele meu. Să mă lepede de binele meu? Înțelegeți puțin tensiunea asta? Vreau ceva ce nu vreau? Da, de ce? Știți de ce? Pentru că Iisus le vorbește unor oameni care aveau destinația în minte. Cerul. Pentru că știți ce se întâmplă? Vrei acolo. Ca să ajungi acolo trebuie să ai bilet. Biletul acela e compostat de mine, de Iisus, da? Eu îl compostez, eu îl validez. Nu poți să iei pe lângă. Știți, Ioan capitolul 10 cu țarcul, cu oile, dacă cineva nu intră pe ușă, este un tâlhar și că nimeni nu va face lucrul acesta în afară de cine? Păstorul cel bun. Ok, înțelegeți? Deci, dacă cineva vrea să-și salveze viața în felul lui, o va pierde. Dar dacă va asculta de calea mea, da, el și-o va păstra. Ba încă și-o va îmbunătăți, pentru că viața de dincolo e cu mult mai bună. În 2 Timotei, capitolul 4, cu versetul 10, se spune: Dima, din dragoste pentru veacul de acum, m-a părăsit și s-a dus la Tesalonic. Din dragoste față de veacul de acum. Cu alte cuvinte, de lumea aceasta. Din dragoste de ce? De pauzele astea lungi și dese. Pavel spune despre un fost colaborator de-a lui că l-a părăsit din dragoste față de lumea aceasta. Vedem că această călătorie, dacă nu ți împlinește dorința ta cea mai arzătoare, te vei dezice de ea. Oamenii care se dezic de Hristos este că nu l-au înțeles niciodată de la început cu adevărat. Pentru că dacă Hristos pe parcurs devine mai puțin plăcut, fiind mai biblic decât a fost până acum, tu nu l-ai înțeles niciodată pe Hristos cu adevărat. Hristosul Bibliei este cel care ne promite o destinație în prezența lui Dumnezeu, în condițiile lui Dumnezeu, nu în condițiile noastre. Atunci când vii la picioarele crucii, nu vii și spui: dar vreau o clauză în contract. Nu spui: Doamne, scrie Tu ce vrei acolo, că eu vreau acolo. Pentru că eu vreau acolo, Tu scrie orice și eu semnez. Așa face unul care se pocăiește. Abandonează tot în mâna lui Dumnezeu. Exact cum spune și fratele Iulian mai devreme, da? A lăsa totul în mâna lui Dumnezeu este cea mai înțeleaptă decizie pe care o poți lua. Este cea mai înțeleaptă decizie pe care o poți lua. Ultimul lucru, destinația face ca această călătorie să merite.
Vedeți, Dumnezeu există. Dumnezeu este unul singur și Dumnezeu are o singură cale. Dar întrebarea se pune, o cale către ce? Că Iisus spune, eu sunt calea, adevărul și viața. Calea către ce? Calea către, știu și eu, condamnare veșnică? Calea către auto-împlinire? Calea către bogățiile pământului ăstuia? Sau calea către împăcarea cu Dumnezeu și bucuria și a te bucura de prezența Lui pentru veșnicie? Aproape că El spune că sunt calea, omițând să spune, da unde, Doamne? Calea spre ce? De ce credeți lucrul acesta? Pentru că este atât de evident că Iisus este singura cale către Dumnezeu, către viața veșnică, încât nu mai trebuie să menționez lucrul acesta. Destinația, viața veșnică, face ca această călătorie să merite, cu toate obstacolele ei, cu toate problemele pe care le găsim pe cale. Și vă mai dau un indiciu, nu că n-ați ști. Ne plângem totdeauna de obstacole. Dar e greu, că uite și ăla și ăla și mai departe. Dar noi înșine suntem o povară pentru unul sau pentru altul. Noi înșine avem aportul nostru la a îngreuna calea uneia sau altuia. Și atunci ar trebui cumva într-un fel să ne smerim și să nu mai cerem Dumnezeu, spune, Doamne, dă la o parte toate astea că eu merit. Înțelegeți? E bine ca într-un fel noi să înțelegem că această cale spinoasă este spinoasă pentru noi, dar în același timp și noi, nefiind perfecți, o facem spinoasă pentru alții. Și asta ne păstrează într-o stare de smerenie. Asta ne spune că noi la rândul nostru avem nevoie de schimbare. Noi la rândul nostru avem nevoie de a ne smeri înaintea lui Dumnezeu și înaintea oamenilor pentru lucrurile pe care le greșim. Dar destinația aceasta face ca această călătorie să merite. Pentru că vă spun un lucru. Dacă unii cred că e frumoasă viața de creștin pentru că are valori morale bune, da? Vă spun că pe mine nu mă interesează lucrul acesta. Nici când negru sub unghie. Dacă nu este Hristos acolo unde promite religia respectivă, pe mine nu mă interesează absolut nimic. Pentru că, vă spun sincer, eu cred că budiștii, eu cred că poate și musulmanii au o moralitate. Chiar dacă unii înțeleg lucrurile mai diferite decât noi legat de, știu și eu, a pedepsi pe unii și pe alții pe că nu sunt, știu și eu, conform religiei lor, dar ei au o moralitate. Nu poți să spui că, domnule, budiștii, nu, ăștia își mănâncă copiii la micul dejun. Nu poți să spui treaba asta. Poți să ai încredere că dacă te duci în China și te duci cu un taxi, ăla nu te va duce pe marginea prăpastiei, va da drumul la portieră, te va împinge acolo și va spune, am făcut un lucru bun azi, mulțumesc, nu știu ce zeu. Da? Ai încredere în omul ăla că nu-ți face rău. Da? Există oarecare bunătate în fiecare din astfel de... Nu asta este ideea. Destinația face ca această călătorie să merite. Dacă destinația nu este lângă Dumnezeu, noi știm că există doar două căi, există doar două destinații. Dacă destinația nu este lângă Dumnezeu, spuneți voi unde este destinația. Nu? Și în destinația aia merg foarte mulți, că Scriptura ne spune că acea cale este largă. De ce? Pentru că oamenii nu sunt închisiți să se schimbe. Ei vor să facă oricum ce vor să facă ei. Da? Și apoi Dumnezeu spune, măi, îmi pare rău, dar această cale îngustă e îngustă pentru că există niște termene pe care eu le-am trecut. Eu le-am spus în contract acolo. Dar voi nu vreți lucrul acesta. Voi mergeți acolo unde este liber, este gratis, este plăcut pentru firea voastră pământească. Dragii mei, dacă această ușă de a intra, hai să zicem că aici este Împărăția Lui Dumnezeu, da? Noi o facem largă să intre cât mai mulți. Asta înseamnă că oamenii pot intra cum vor ei în relație cu Dumnezeu. Dar Biblia ne spune că de fapt acolo lucrurile stau altfel. Oamenilor trebuie să li se spună, mă, tu chiar ești conștient de ceea ce vrei să faci, tu vrei să fii creștin. Tu știi că a fi creștin înseamnă să suporți pentru numele Lui Hristos lucruri pe care până acum nu le-ai suportat. Bine, nu o spui din prima dată, eu vreau să zic, înțelegeți ideea, adică să contrabalansăm această idee de a face lucrurile cât mai atractive în așa fel încât oamenii să vină și după aia le spunem noi, îi prindem și spunem, hai să-ți mai spun care de fapt. Sunt niște asterixuri la sfârșit acolo și acolo spune că de fapt tu trebuie să dai zecioala la biserică, trebuie să vii în fiecare duminică la biserică, tu trebuie să faci asta, trebuie să faci asta, trebuie să faci asta și mai mult decât atâta, băi, trebuie să suporți ce zic vecinii, trebuie să nu știu ce și nu știu cum, trebuie să așa și... Dar el a venit ca să se simtă bine, să-și repare familia, să-și repare toate lucrurile, să aibă succes în business. De ce? Că am lăsat așa deschisă. Oamenii au zis, da, să intre și cu dimensiunea asta de problemă, o aduc și pe asta, da? Nu a spus, nu, asta, doar atâta. Dacă îmi faci, când îngustezi calea și spui, tu trebuie să vii doar tu și să lași pretențiile la o parte, câți mai intră? Foarte puțini. Dar Domnul Iisus nu spune,
Acolo unde e o biserică, nici acolo unde sunt oameni puțini, e o mare problemă. De ce? Păi, voi nu sunteți spiritual, mă. Nu, el spune că de fapt, dom'le, calea e îngustă și puțini sunt care intră pe ea. Acum nu înseamnă că cu cât mai puțin, cu atât mai bine, da? Să nu ne înțelegem așa. Dar vedem că Dumnezeu are o cale care e făcută după termenul Lui și că această destinație face ca această călătorie să merite. În Apocalipsa 21:4 ni se spune, deci vedem asta în final, la sfârșit, în glorificare, El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici jale, nici strigă, nici durere, pentru că lucrurile dintâi s-au dus. Și asta este o parafrazare, mi se pare, din Isaia capitolul 65, parcă dacă nu mă înșel, sau ceva de genul ăsta, în cerurile noi și în pământul cel nou. Unde spune că nu se va auzi țipă, nu se va auzi plânset acolo, pe pământul cel nou. Deci vedem cum Dumnezeu ia cumva lucrurile astea și le pune într-o lumină nouă, dar la aceleași lucruri, aceleași promisiuni, da? Nu vor exista supărări. De ce? Cum să fie supărare când tu ești în prezența lui Dumnezeu? După care ai trăit atât de mult ca și creștin. În Matei, capitolul 25, de la 31, versetul 31 și versetul 34, spune: Stăpânul lui a zis: bine, sclav bun și credincios. Ai fost credincios peste puține lucruri, te vei pune responsabil peste multe. Intră în bucuria stăpânului tău. Și în versetul 34 spune: apoi împăratul le va zice celor din dreapta lui: veniți, binecuvântați tatălui meu, moșteniți împărăția care a fost pregătită pentru voi de la întemeierea lumii. Aceste cuvinte, cred că sunt cuvintele pe care orice creștin și le dorește să le audă cu numele lor trecute acolo în propoziția asta, în fraza asta. Da? Când te gânduri pe lângă cineva și vrei să spună o vorbă bună de ce bine ai făcut tu treaba asta și ce bun ești tu la lucrurile acestea. Dar atunci când, și te bucuri de treaba asta, dar atunci când citești cuvintele astea și parcă zici, e ok. Mi-aș pune niște întrebări, ce cauți cu adevărat? Ce dorești cu adevărat? Aprecierea oamenilor sau aprecierea lui Dumnezeu? Această apreciere a lui Dumnezeu este cea mai importantă apreciere care poate exista vreodată. Dacă nu o cauți cu adevărat, dacă nu cauți aprecierea lui Dumnezeu, ești foarte tentat și predispus să cauți aprecierea oamenilor. Și dacă se întâmplă lucrul acesta, Biblia ne spune că acolo sunt niște probleme. Dacă vrei să placi oamenilor, de fapt nu-i placi lui Dumnezeu. Căci cine iubește lumea se face vrăjmaș cu Dumnezeu, cum spune Iacov. Dragii mei, călătoria începe cu entuziasm. Această călătorie, da? Băgăm cheia în contact, avem rezervorul plin, mergem la ce? Unde vrem, da? La mare, la munte, mergem cu entuziasm, da? Câteodată este dificilă și periculoasă. Ajungi în zone în care ți-e teamă, nu? Vezi un urs pe drum. Ce facem? Cum facem? Întoarcem să nu mergem? Da? Ai o pană la mașină și vezi că n-ai o roată de rezervă. Da? Ce faci? Da? Pe parcurs avem tendința de a ne întoarce unul împotriva celuilalt. Stai de vorbă, spui, da, de ce nu te-ai gândit să iei și aia și începi să te ceri cu cel din mașină că uite, că din cauza ta și așa mai departe, da? Problema asta și așa. Și avem tendința de a face lucrul acesta, dar uităm că amândoi suntem în aceeași mașină și avem aceeași destinație. De multe ori uităm lucrul acesta. Pe timpul călătoriei este foarte ușor să fii distras, să faci un camping undeva și să rămâi acolo, până când încep să se înfunde joja și bujiile și toate astea să nu mai punească mașina. Că ai stat prea mult. Înțelegeți? Și destinația face ca această călătorie să merită. Contează foarte mult unde te duci. Că dacă nu te duci unde trebuie, ce contează cum e pe drum? Ce contează? Că tot... Ba din contră, stai că mai mult acolo, pentru că unde vei ajunge s-ar putea să nu mai ai aceleași bucurii. Da? Dragii mei, e foarte ușor să fim distrași. E foarte ușor să fim într-o direcție sau în alta, într-o extremă sau în alta. Să vezi cerul așa de glorios și de dorit, încât efectiv să fii cu mintea acolo și să mai fii bun de nimic pe pământul acesta, sau să fii atât de prins în pământul acesta încât să pierzi din vedere cerul. Călătoria aceasta este o binecuvântare. Viața aceasta pe pământ este o binecuvântare în mijlocul unor probleme. Vreau câteva aplicații. Să ne gândim la câteva aplicații. Haideți să savurăm împreună bucuriile acestei călătorii alături de Dumnezeu. Propuneți să savurezi, să te bucuri de plăcerile acestei călătorii. Bucurați-vă în necaz, spune Scriptura. Bucurați-vă în necaz. Cum să te bucuri în necaz? Știind că Creatorul cerului și al pământului este cu tine. Și că nu te-a părăsit. Și că tu ești în planul Lui. Și că tu ești în timingul Lui. Știind, verificându-te cu Scriptura, verificându-ți atitudinile, savurează această călătorie. Propune-ți să te bucuri de ea. Nu cădea sub presiunea lumii astea în care îți cere să fii așa și așa și așa și așa
Și Scriptura îți cere să fie altfel. Dar tu vrei să fii așa și așa cum vrea lumea aceasta. Nu? Caută să fie așa cum cere Dumnezeu. Și te vei bucura de o călătorie frumoasă. Să întâmpinăm cu răbdare toate provocările și persecuțiile ce ne pot aștepta, știind că, raportat la eternitate, acestea sunt efemere, sunt de o clipă. Da? Deci să întâmpinăm cu răbdare toate provocările și persecuțiile. Răbdare, răbdare. Vă spune cineva care nu are răbdare. Da. Fac și eu ca ăla, Doamne, dă-mi răbdare, dar dă-mi mai repede. Da? Deci, să ne fixăm mintea pe lucrurile acestea. Da? Doamne, ajută-mă să am răbdare în persecuții, în probleme, în treburile astea. Că ce altă variantă am? Neavând răbdare să calc în străchini. Și să conștientizăm că suntem mai aproape de acasă decât ne dăm seama în lumina acestei vieți agitate. Nu cred că ne dăm seama atât de mult că cu fiecare zi pe care o trăim, suntem mai aproape de acasă decât am fost până acum. De fiecare dată. Mai aproape de acasă. Și dacă ești mai aproape de acasă, adică de destinație, ar trebui să fii și mai pregătit de a te bucura de acel lucru. Da? Dar dacă pierzi din vedere lucrul acesta atunci când cineva are o boală, poate terminală, la o vârstă neterminală, stai și te întrebi, dar de ce eu, Doamne, dar de ce eu? Știu, poate că sunt lipsit de empatie aici și poate că așa și este. Nu simt împreună cu ceilalți care suferă, dar un creștin care suferă are un scop al suferinței. Un creștin care trece prin probleme are un scop al problemelor prin care trece. Da? Dumnezeu îl învață ceva sau Dumnezeu îl cheamă la el. Pentru un creștin care moare, ca și creștin, nu este o tragedie. Este o bucurie pentru el care a ajuns în prezența Domnului. Pentru ceilalți care sunt în spate, există o pierdere, dar o pierdere mângâiată. Mângâiată. Dacă este o tragedie, mă întreb dacă avem destinația în minte. Dragii mei, haideți să fim conștienți de destinația la care suntem chemați. Haideți să fim conștienți că, de fapt, atunci când ne-am pocăit, dacă ne-am pocăit cu adevărat, noi atunci am avut în minte destinația. Noi ne-am pocăit pentru că știm că vom da ochii odată cu Dumnezeu și contează felul în care dăm ochii cu Dumnezeu. Am pierdut din vedere acest cer? Dacă l-am pierdut, să ne întoarcem cumva, să ne pocăim, să vedem de unde am căzut și să facem faptele dintâi. Dragostea dintâi este întotdeauna mai bună decât cea de-a doua, de-a treia și așa mai departe. Dragostea dintâi e bine să o avem întotdeauna în vedere. Pentru că altfel, destinația va deveni irelevantă și călătoria o povară. Călătoria aceasta noastră este spre acasă, nu spre o casă. Acolo este acasă al nostru. Ești copil al lui Dumnezeu, aici nu ești acasă. Ești într-o călătorie. Toți suntem într-o călătorie. Haideți să nu pierdem din vedere destinația, haideți să nu ne învrăjbim unii împotriva altora, haideți să înțelegem că suntem împreună pe o cale, suntem împreună într-o călătorie în care vom avea cu toții de învățat. Și vrem ca Dumnezeu să fie glorificat în toată această călătorie. Da? Dumnezeu să ne ajute și să căutăm ca să facem voia Lui până vom ajunge la destinație. Amin.